Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Știu că am întârziat cu filmările, însă situația a fost de așa natură. Vă las informațiile pentru cei interesați, eu consider că sunt utile. Luna martie este una foarte profundă și foarte încărcată la nivel energetic și tranzitele sunt precum urmează. Pentru voi se va activa casa comunicării, casa a treia, unde aveți berbecul. O vom avea pe Venus în retrogradare aici, pe casa a treia. Mercur a intrat și el în berbec, la jumătatea acestei luni va retrograda. Vom avea tranzitul soarelui prin casa a treia în berbec, vom avea o lună nouă, care este totodată și o eclipsă de soare în berbec și nu în ultimul rând ingresul planetei Neptun în berbec, tot pe zona casei a treia pentru foarte mulți ani de acum înainte. Ce înseamnă casa a treia? Înseamnă familia extinsă, frații, surorile, tot ceea ce are legătură cu unchii, mătușile, cu vecinii, cu comunitatea, cartierul în care locuiți, cursurile pe care doriți să le faceți, dar care durează puțin, tot felul de informații pe care le găsiți acum. Unii dintre voi puteți inclusiv să scrieți o carte, să publicați ceva, să începeți să comunicați, să deveniți mai sociabili. Pentru alții dintre voi este ceva legat de drumuri pe care le faceți, drumurile pe distanțe scurte. Berbecul este primul semn al zodiacului, semn cardinal de foc și înseamnă a fi identitatea proprie, autonomia, independența, acțiunea, motivația. Pentru unii dintre voi aceste tranzite pot aduce oameni din trecut, alături de care voi ați studiat, să spunem, în școala generală, studiile voastre primare, să revină în viața voastră. Unii dintre ei pot deveni partenerii voștri de viață, puteți începe o romanță, o idilă. Pentru alții dintre voi reveniți asupra unor gânduri din copilărie, gânduri care v-au trasat o direcție în viață, dar acum vă puteți schimba mentalitatea. Vă puteți gândi, vă puteți răzgândi cu privire la anumite lucruri care au legătură cu familia voastră extinsă. Pentru alții dintre voi este desprinderea de aceștia, vă mutați în alt loc, în alt cartier, în altă comunitate. Pentru alții dintre voi poate fi apropierea de aceștia sau poate fi un moment în care să spuneți: de acum încep să studiez, de acum încep să public, de acum mă lansez pe mediile de socializare, încep un canal de YouTube sau pe alte platforme de socializare, pentru că asta înseamnă comerț, tranzacții, business. Eclipsa de soare deschide noi oportunități de viață. Toate aceste lucruri sunt foarte benefice și efectele le vom vedea cu siguranță în următoarele 6 luni. Putem face o comparație cu viața noastră de acum 12 ani, pentru că putem găsi situații similare care să ne ajute acum să avansăm, să progresăm. Neptun va fi de mare impact aici pe casa comunicării, pentru că Neptun înseamnă eterul, spațiul, câmpul cuantic la care suntem toți conectați și vă poate deschide mintea, vă poate duce către o realitate subtilă, către o lume subtilă pe care înainte nu o vedeați, nu o percepeați. Neptun în casa lui Mercur vă poate aduce clar vedere, clar simțire, clar viziune, schimbarea mentalității, înțelegerea foarte profundă a unor lucruri, în urma unor studii, sau să începeți să cercetați lumea din care facem parte pentru a vedea cine sunteți voi cu adevărat. Eul vostru autentic, în raport cu tot ceea ce vedeți în realitatea voastră, cu tot ceea ce ați creat încă din primii ani de viață. Tot pe parcursul acestei luni vom avea parte și de o eclipsă de lună, care este o lună plină pe zona casei a 8-a. Casa a 8-a este casa lui Pluto, care acum se află la voi în Vărsător. Pe casa întâi. Pluto pe casa întâi vă declanșează o nouă identitate, vă aduce posibilitatea să fiți autentici, eul vostru autentic. Atât că această lună plină, această eclipsă de lună se produce lângă nodul sud karmic, care acum în tranzit se regăsește în Fecioară. Casa 8-a este casa fricilor, a morții și a renașterii, casa datoriilor karmice sau financiare, casa unde regăsim resursele împărțite cu ceilalți, banii veniți prin ceilalți, prin partenerul de viață sau veniturile pasive. Tot aici regăsim și asigurările de tot felul, partajul în cazul în care ați divorțat, pensia alimentară, zona psihologică și intimă a vieții. Fecioara ne ajută să avem o viață ordonată, o rutină foarte stabilă, dar de asemenea vine la pachet și cu critică sau autocritică. Iar luna plină spune: eliberează-te de critică, eliberează-te de așteptări. Lasă lucrurile să se întâmple și vei vedea cât de ușoară poate fi viața pentru tine.
pentru că treci printr-un proces profund de transformare. Viața ta în următorii ani nu va mai fi așa cum o cunoști acum. Trebuie doar să fii foarte adaptabil și foarte consistent și perseverent în ceea ce îți dorești. Vrei o viață mai bună, fii organizat, fii disciplinat și asta va fi cheia succesului tău. Poate fi frica de intimitate sau o perioadă în care ați fost foarte mult singuri, care se încheie acum. Dacă ați fost foarte mult timp izolați sau v-ați temut de anumite lucruri, acum viața voastră socială poate deveni mai alertă, mai dinamică, vă puteți distra, vă puteți simți mai bine, vă puteți elibera de datorii sau puteți încheia niște situații complexe, profunde și dureroase din viața voastră pentru că a venit timpul să evoluați și să trăiți viața la maximum, în bucurie, în armonie. O lună care aduce foarte multe lucruri bune la pachet și vom vedea următorii 12 ani, următorii 10 ani cum vor fi pentru noi. Să vedem ce ne spune și oracolul. Casa a treia, unde aveți eclipsa de soare din Berbec, care activează, sigur că da, o nouă identitate, un nou fel de a fi sau gânduri noi, păreri noi, dar care duc către evoluție. Contactul cu familia extinsă, o relație de prietenie cu aceștia. Poate fi vorba și despre a scrie cărți, despre a studia, despre a lăsa moștenire, a lăsa ceva în urma voastră. Casa 11, pentru viitor, ca moștenire. Pentru alții dintre voi este faimă, prestigiu sau o nouă comunitate, un nou grup de oameni pe care îl puteți întâlni. Mai poate fi vorba și despre studii pentru umanitate sau mă implic activ în comunitatea mea pentru binele suprem al tuturor. Casa 11 este o casă care vorbește despre umanitate, rețele mari de oameni. Este casa vărsătorului, casa voastră. Pluto vă ajută să vă transformați și să vă vedeți ca parte dintr-un întreg, să accesați frecvența empatiei și să vă descurcați viața, să aveți o viață mai bună, să treceți la următorul nivel, să fiți mai împliniți. Iar aici avem energie masculină yang. Semnele sunt următoarele: Berbecul, Gemenii, Leul, Balanța, Săgetătorul și Vărsătorul. Acțiune. Luna martie este o lună de introspecție, o lună de planificare. Mai multe acțiuni în viața noastră vom vedea cu siguranță începând cu jumătatea lunii aprilie. Însă, această lună va aduce un prilej foarte bun să vă faceți temele, să vă faceți un plan foarte structurat pentru viață, pentru a depăși anumite obstacole, anumite provocări, fie că vorbim despre familie, fie că vorbim despre carieră, fie că vorbim despre relații. Energia masculină ne ajută să facem lucruri. Începe o etapă de acțiune pentru voi. Hai să mai luăm o carte să vedem. Așa am simțit, uite, din acest oracol. Eliberare de control și rigiditate, de înverșunare, de critică, pentru că toată lumea critică, de judecată, dar și de prejudecată. Este o lună pentru contemplare care va aduce o culminare a eforturilor începând cu luna septembrie. Sau vom vedea un rezultat mai clar atunci, dar și următorii 12 ani sunt foarte importanți. Ieșim din hibernare. Iese soarele, ne vom simți compleți sau se încheie niște lucruri pentru ca alte lucruri să înceapă. Să vedem ce ne spune și tarotul. Este o lună foarte bună. Toată lumea a spus că este o lună grea. Din punctul meu de vedere este o lună care ne invită către pionierat, către începuturi, către deblocarea acelor situații de viață unde anterior nu vedeam soluții sau nu le găseam. Pentru voi o lună de regenerare cu siguranță. 7 de spade, cavalerul de cupe, spânzuratul și pajul de bâte. Mișcare și acțiune pe zona de relații. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre faptul că vă convingeți în legătură cu o anume persoană din viața voastră. Indiferent dacă aveți o relație sau nu, persoana respectivă a fost suspectă sau bănuită de ceva anume, iar în această lună vă convingeți dacă ceea ce credeți voi este adevărat sau nu. Pentru alții dintre voi este vorba despre
socializare, despre posibilitatea de a cunoaște oameni noi în această viață, posibilitatea de a vă îndrăgosti, posibilitatea de a vă schimba percepția despre relații, pentru că unii dintre voi considerați că nu mai puteți întâlni pe nimeni. Singurătatea aceasta v-a făcut foarte temători sau v-ați îndoit de faptul că mai puteți iubi, că cineva vă mai poate iubi, că mai puteți avea parte de un parteneriat, că mai puteți avea parte de o relație. Uite că poate apărea, începând cu această lună, o iubire ca în filme, o iubire ca în basme, o iubire poetică, o iubire care să schimbe tot. Poate fi vorba aici despre autosabotaj sau despre înțelegerea unor relații vechi, conștientizarea acestora și despre conștientizarea faptului că până acum ați trăit într-o iluzie, iar de acum înainte aveți voi control asupra vieții voastre, asupra lucrurilor pe care vi le doriți și știți ce vreți. Aceia dintre voi care sunteți în relațiile de cuplu, aici este o rutină foarte încărcată, așteptări prea mari pentru unii dintre voi de la partenerii voștri de viață, care nu sunt suficient de maturi sau care doar atât pot face în acest moment prezent, iar cavalerul de cupe vine cu recunoștință, cu empatie, cu înțelegere, să ne înțelegem și să mă pun și în poziția celuilalt. Pentru alții dintre voi este vorba despre această răceală dintre voi și cineva drag vouă care se poate încheia, pentru că veți vedea luminița de la capătul tunelului, veți vedea mai multă pasiune în relația voastră de cuplu sau trebuie aprinsă flacăra pasiunii pentru ca voi să vă puteți bucura mai mult de viață. Pot reapărea din trecutul nostru parteneri de viață, oameni, foști iubiți, foste iubite, foști colegi de lucru, de clasă, cu care poate ați avut ceva în comun sau nu, dar care acum să devină parteneri stabili de viață. Se reiau teme din trecut pentru că trecutul își cere tributul. Înaltul preot, posibilitatea unei căsnicii fericite, posibilitatea să întâlniți pe cineva, o persoană cu care să intrați într-o relație care poate fi de lungă durată, poate fi corectă, tradițională. Pentru alții dintre voi este vorba despre schimbarea identității, posibil un divorț, posibil acum să începeți să faceți niște lucruri, să vă mutați la familia voastră extinsă și acest lucru oricum vă dă aripi pentru că se încheie un capitol stresant din viața voastră în care v-ați simți ca spectator în viața voastră și abia de acum lucrurile încep să înflorească pentru voi. Pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie după o lungă perioadă de stat într-o relație. Un angajament ferm, soarele. Vedeți luminița de la capătul tunelului și iese soarele, am spus anterior. Pentru alții dintre voi poate fi un copil, sănătatea unui copil sau puteți avea un copil. Sau este vorba aici despre voi ca și părinți, în ceea ce privește copiii voștri, iar aceștia își rezolvă viața, rezolvă niște conflicte, niște situații stresante. Pajul de monede, un început concret, o linie foarte clară pe care puteți merge de acum înainte către o viață mai bună. Lucrurile devin clare și concrete, veți scăpa de niște dubii majore. Clarificați niște situații complexe de viață, lucru care vă deschide oportunitatea către o viață de cuplu armonioasă, către oamenii potriviți pentru voi, către iubire pe frecvență înaltă. Buburuza, noroc, casa a treia, abundență, o viață fericită, o vibrație a fericirii, dorințe care devin realitate. Sănătate bună, echilibru și o naștere. Unii dintre voi puteți deveni bunici. În cazul în care deveniți bunici, posibilitatea să aveți o nepoată este, uite aici, în cărți în potențial destul de mare. Pentru alții dintre voi este vorba despre bunica, despre o moștenire, de asemenea. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o cerere în căsătorie, așa cum am spus, despre o sarcină, dacă este cazul, despre o viață bună, despre clarificarea unor situații complicate, inclusiv evitarea unui divorț. Împăcarea cu un fost partener poate fi. Vindecarea unor răni.
Scânteia, se reaprinde flacăra, se reaprinde scânteia pasiunii dintre voi sau se reia o conexiune. Poate fi un om pe care l-ați cunoscut acum ceva timp, dar pe care nu l-ați văzut ca pe un partener de viață și reapare. Sau poate fi un suflet cu care voi aveți foarte multe lucruri în comun și persoana respectivă complet necunoscută vouă, dar energia sa foarte, foarte mult în rezonanță cu a voastră, ca și când v-ați fi cunoscut în alte timpuri. Și transparență, foarte multă claritate în relații, așa cum am spus, eliminarea unor dubii, certitudine, niște lucruri certe, concrete pe care le veți vedea începând cu luna martie, pe zona de relații. Să vedem în planul financiar. 3 de bâte, 6 de cupe, pajul de cupe și regele de monede. Pentru unii dintre voi poate fi stabilitate la nivel financiar în familie, pentru că sunteți doi, pentru că toată lumea contribuie la buna desfășurare a vieții. Pentru alții dintre voi este vorba despre foarte multă experiență. Vă găsiți un nou loc de muncă în conformitate cu experiența voastră profesională, iar acest lucru aduce o încununare a eforturilor voastre de până acum și un salariu mai bun, câștiguri mai mari. Pentru alții dintre voi poate fi revenirea la o activitate mai veche, la o profesie mai veche, unde puteți dovedi o eroare care s-a făcut în ceea ce vă privește. Pentru alții dintre voi este vorba despre profesorat sau despre pionierat. În ce sens anume voi veți ști mai bine, însă aveți de dat la schimb, aveți de dat comunității, aveți de dat societății niște lucruri foarte bune de care alții vor beneficia. Este ca și când aveți o putere fantastică să plantați acum niște copaci la a căror umbră posibil să nu stați, însă acea umbră va fi moștenirea voastră, va fi scutul pentru noile generații ce urmează să devină adulți, iar această moștenire lăsată de voi vă ajută în evoluția voastră spirituală. Pentru alții dintre voi poate fi o negociere, revenirea unei discuții pe care ați avut-o anterior la locul actual de muncă, pentru că acum există buget și disponibilitate din partea managementului firmei pentru ca salariul vostru să crească. Pentru alții dintre voi este o analiză, o prospectare a pieței, poate fi dezvoltare pe zona de venituri pasive, să faceți ceva în acest sens. Aici avem pajul de spade. Asta înseamnă studii noi, asta înseamnă pune în aplicare tot ceea ce am învățat o viață. Poate fi vorba, așa cum am spus, despre mers la interviuri sau despre așternut pe hârtie niște gânduri. Gânduri care sigur că pot fi monetizate. Regina de spade, experiență, detașarea de emoții, detașarea de gânduri vechi, de tipare vechi, de mentalitate veche, pentru că viața o cere, pentru că, uite, puteți lăsa moștenire ceva. Pentru alții dintre voi poate fi realmente o moștenire, poate fi vorba despre un nou contract de muncă pe care acum să îl accesați, poate fi vorba despre o nouă angajare, despre mers la interviuri, pentru alții dintre voi poate fi pensionarea sau un divorț pe care îl discutați, îl negociați, evitarea unui divorț poate fi. Un parteneriat, o afacere poate fi și regele de spade. Regele de spade este arhetipul vostru, o transformare totală. A venit vremea să vă maturizați, a venit vremea să deveniți conștienți de voi înșivă, să vă detașați puțin pe parcursul lunii martie și nu numai, ci pe parcursul lunii aprilie de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, pentru că există în permanență un plan mai mare. Există în permanență o nouă foiță de ceapă pe care o putem accesa pentru ca noi să devenim mai înțelepți. Dacă ne-a scăpat ceva din vedere, începând cu luna martie, lucrurile se clarifică și vom avea acces la mai multe informații. Noroc! O lună foarte bună la nivel financiar. Se schimbă cumva direcția, se reconfigurează traseul astfel încât voi să fiți mai stabili în zona financiară sau să fiți cumva protejați. Trecutul.
Poate fi o ofertă de loc de muncă din trecutul vostru sau poate fi experiența voastră de o viață care acum este practic asul vostru din mânecă, cecul vostru în alb. Foarte mult noroc! La nivel de plan emoțional, uite, încheierea despre care spuneam, resetarea mentalității, să-i spunem așa, o nouă identitate, o nouă viață, încheierea unei perioade complicate, cicatrizarea, vindecarea. Avem 9 de bâte, 10 de spade, moartea și 10 de monede. Pluton învărsător avem aici. Te ajută să iei experiența de viață de până acum și să o transformi în spada adevărului, în Excalibur, în cunoaștere, în înțelepciune, pentru că uite ce poți accesa. Satisfacție la nivel de plan material sau poți înțelege viața, așa cum este ea construită, de la cel mai înalt nivel până la cel mai mic nivel. Este un fel de accesare a câmpului cuantic, de revelație majoră. Neptun ne ajută să percepem lumile subtile. Începând cu această lună, voi puteți face acel lucru. Vărsătorul are conexiune directă cu eterul. Eter, unde se întâmplă lucruri, iar voi veți avea antenele direct în câmpul cuantic. Pentru alții dintre voi este aplanarea unui conflict major care are legătură posibil cu familia voastră, o împăcare cu cineva, chiar și după o ruptură, iertare. Cineva vă cere să iertați ceva sau voi trebuie să iertați trecutul. 5 de cupe. Poate unii dintre voi ați pierdut pe cineva, cineva a trecut în neființă. 5 de cupe este o durere mare, este și un doliu și ți se spune mai poți iubi sau bucură-te de ce ai avut și trăiește în armonie cu tine, pentru că trecerea în neființă este o altă frecvență. Regina de bâte, mai multă încredere în voi înși vă. 6 de bâte, succes. Poți cunoaște pe cineva, familia ta poate fi bine, copiii tăi pot fi bine. La nivel medical, aici avem provocări pe zona scorpionului, aparat reproducător, poate pentru doamne menopauza, poate fi vorba despre colon, despre regenerare la nivel celular, despre trecerea peste o provocare medicală care părea gravă, posibilitatea de vindecare prin puterea gândurilor și a minții, prin frecvență înaltă. Atenție și la mișcare, aveți nevoie de mai multă mișcare, unii dintre voi, și de timp petrecut în natură. Pe cine trebuie să ierți? Trecutul îți bate la ușă, te vizitează. Senzații din trecut, situații din trecut, care poate nu sunt unul la unul, dar se reproduc ca tu să evoluezi și să te desprinzi de ceea ce a fost vechi, de karmă, de parte din ea cel puțin. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ai o afecțiune medicală, acolo este o provocare la nivel mental și emoțional. Nu ai putut să treci peste niște gânduri, peste niște vorbe, peste ceva ce s-a întâmplat, peste o conversație sau o întâmplare. Aici avem, eu sunt problema, scuzele cuiva sau cineva care ți-a greșit. Înțelepciunea te ajută pe tine pe parcursul acestei luni să deschizi calea unei noi vieți, să ierți, să evoluezi, să ascensionezi. Alice în țara minunilor, o minune, dar și o trezire în conștiință. Niște informații noi sau pur și simplu clarștiința, simțurile tale, telepatia, telechinezia, toate acestea există. La nivel medical te poți vindeca prin puterea gândurilor tale. Sigur că este mult studiu în spate, sigur că este nevoie de foarte multă hotărâre, perseverență, consecvență, dar se poate. O vibrație înaltă, ai lumea la picioare, o încheiere fantastică, o eliberare de ceva vechi, de niște amintiri pe care le-ai ținut
în mintea ta, în sufletul tău, dar care te-au doborât. Acum ai rețeta pentru o nouă viață. Să îngropi ceva vechi și să plantezi ceva nou. Un prieten foarte bun, foarte drag. Revederea cu cineva foarte drag sau posibilitatea să te convingi că cineva îți este loial. Să treci peste niște lucruri care au fost grave sau ți-au părut grave. Microbiomul, bucurie în stomac, reconectarea la câmpul cuantic, la eter, depășirea unor stări de angoasă, de anxietate, de depresie. Depresia este deconectarea de la câmpul cuantic. Flexibilitate. Ai nevoie de mai multă flexibilitate. Pentru alții dintre voi este vorba despre un copil care poate este în spectrul autist sau nu. Copiii aceștia sunt speciali, nu intru astăzi în discuție, dar este noroc, uite, să te detașezi, să treci peste o etapă, scapi printr-un noroc de ceva. Poate fi chiar de o intervenție chirurgicală. O treci cu bine. Ai chintă royală și posibilitatea prin sunet să-ți modelezi realitatea, să-ți schimbi viața. O mână câștigătoare, niște câștiguri financiare foarte bune. Avem inițiala A și E, ea. Energia feminină, iar aici avem energia masculină. Energia feminină și energia masculină care trebuie integrate, alchimizate, balansate. Am ce iubesc, am ce-mi doresc, pentru că fac ca lucrurile să se întâmple pentru mine, fac viața pentru mine să funcționeze. Eu trăiesc viața, nu viața mă trăiește pe mine. Ceva legat de Japonia poate fi pentru unii dintre voi aici și o zi de sărbătoare. Unii dintre voi, în preajma unei zile de sărbătoare sau a unei zile în care comemorați, sărbătoriți ceva, un lucru bun se poate întâmpla, poate începe. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!